găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars cu o colegă, dacă putem, că văd că nu putem. Și dacă nu, o să mă joc 2 meciuri singur și mai fac un episod cu Roblox. Da? Haide să începem să ne jucăm cu Piperata Nenu. Hai să ne jucăm cu skin-ul de Burly. Și ne jucăm pe 2 showdown. Avem și aici pe doamna colega. Și auziți-o în eroare, că și-o au la fel în eroare. O auzit ce încerc și în eroare, dacă... Trebuie să stau cu telefonul mai aproape ca să o auziți mai bine. Aoleu, mă omoară Emza, mă omoară mă omoară altă Emza, mă omoară El Primo! El Primo, ia cumpărița și mă omoară și Broza. Aproape a murit El Primo, că l-am rupt. Uite-l, bă. 3 deodată. Să vezi episodul după, da? Să vezi cum aproape rupeam pe El Primo. Asta... Acum trebuie să fug. Hai să singur și s-a respawnat și chepierul. Mai bine nu râdeam de El Primo. Mai bine nu râdeam. Da, și-a murit. Pa, pa. Mai dăm 2 meciuri, 3, 2. Mai dăm 2 meciuri. Mai dăm 2 meciuri și după vor veni episoadele de Brawl Stars și vom cumpăra nu știu ce, un skin mai ieftin, vă spun. Da? Să știți. Haideți să ne jucăm acum cu altcineva. Cu Tara Barbara. O să fac și un live mâine, cred. Cred că mâine o să fac un live de la 2 sau de la 12, nu știu când. Și va fi de o oră. Și va fi live-ul de o oră și pe cred că mai pe seară. Cred că 2 ore. Da, bine. Eu o să fac un live la mâine, cred că la 12 și va fi de o oră. Sau de 2. Eu mă joc cu Tara Barbara, care mă omoară Dynamite, mă omoară Dynamite. Pe mine m-a omorât Dynamite, dar mai e echipierul meu în meci. Pe mine mă bate un Dynamite care e aruncător și a venit și omoară și echipierul meu. Hai să vă văd. Oh, vine Bibi după Jessie. Hai să te-am omorât, că am ajutat-o pe echipierul meu. Aproape era să mor. Era să ne învică un Dynamite. Am văzut-o pe Bi aici, mă. I-a tras lui Dynamite cu una. Unde-și Bi? S-a supărat Bibi că am omorât-o. S-a supărat pe noi. Și vine după noi și aproape mor eu. Bi, fii cu minte. Mama, am făcut ultimata, am aruncat acolo, ba, s-au luptat ăia între ei, Doamne, să vezi episodul de azi. Îți spun să-l vezi, Anto. Îți garantez când... Hai că mai dăm un meci. Stai puțin, să joc. Hai să jucăm un Brawl Ball cu Jackie. După de mâine vă promit că nu știu, cumpăr deschid Big Box, vă promit eu.
Să nu fac episodul următor de Brawl Stars, dar cred că o să fac mai multe de Roblox. Da, bă, dar n-am vrut să iau mingea. Am luat mingea, am dat-o acolo la ea și pe ne-a omorât și gata, vor câștiga. Ah, hai că l-am omorât pe Brock, hai că nu câștigă, nu vine să cred. Nu câștigă. Dau eu un... Da, hai că pot să dau un autogol. Sau un gol. Nu câștigă, dar eu tot câștig. E, pentru că tu ești la început și nu ești cu gamerii de ăștia. Că eu sunt gamer, sunt bun pe Brawl Stars. Și îmi dă de ăștia foarte buni, foarte buni, care pot să nu câștigi. Să știi. Hai că da, să zic că o să mor. După acest match eu sigur lichid. Vezi, mi-l opre, doamne. Ăla va fi episodul. Doamne, măcar să dăm un gol sau autogol sau trick shot. Dăm trick shot. Hai să dăm trick shot. Dar ce să mai eu să pierdem? Îmi zic că poți să dai un autogol. N-a putut, bă, cât paci să dea. Hai să vă văd. Dai pe YouTube. Hai, dă gol! Bravo, a dat autogol. Gata. Cam acesta a fost episodul. Să nu uitați să dați un like și să vă abonați. Și share și subscribe, să dați follow. Bine, cam acesta a fost episodul. Pa!